Și zi mecanicului. Gigi, să nu dea din baltă sau din cer să zgârii mașina ca Halibalen. Și măi la... asta, la... Halibalen, la... Miara, ce faci? Tu mă urmăriți sau ce faci? Da, nu, scuză-mă. Eram neatentă. Pe ceilalte preocupări sau? Nu. Ce? Mă gândeam la Narcisa. Sara, care are probleme grave de sănătate. Lasă-mă că nu mă are sălbatică asta. Păi asta e ca ăla, are 10 vieți în pieptul de aram. E ca pisica asta. Pică în pice. Auzi, te rog foarte mult, ai grijă cum vorbești, dacă mă superi, da? Să nu vorbești așa de Narcisa, că e prietena mea, da? Te rog foarte mult. Vrei să mă superi? Nu, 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 dar... Mă, eu chiar o iubesc pe Narcisa, mă. Chiar dacă, mă rog, s-a întâmplat ce s-a întâmplat cu ea, o iubesc ca pe copilul meu. Păi, dar ce să... Da, mă gândeam, câte necazuri pe capul bietei fete, așa, toată... Ce? Mă gândesc câteodată ce e omul, știi? Azi are o supărare și a doua zi o nenorocire. Și se gândește, ce bine era ieri când eram doar supărat. Vezi? Așa e omul. Zău? Da. Asta e a ta sau le-ai citit pe undeva? Că văd că pare așa filozofie. Că... Da, e o filozofie de viață. Hai, da. Hai că te-am citit. Nu știu unde vrei să ajungi cu discuția asta. Da. La Filip, nu? Tot de Filip vrei să aduci vorba. Da, mă, împacă-te cu el. De ce? De ce nu-l accepti așa cum e? Să vorbesc cu el? Păi ție ți-e ușor, mă, să spui. Vorbește cu el, împacă-te cu el, că nu-i copilul tău. De să fie copilul tău. Ia să vedem, mai vorbi așa? Nu. Miara, pune-te în locul meu. Eu știu, ai dreptate, nu, eu nu sunt tatăl lui, dar n-am copii și nu știu cum e. Lăs că-ți fac eu. Hai, mă, că nu despre asta e vorba. Dar împacă-te cu el, mă, că mâine pui mâine, Doamne ferește, dai colțul și n-ai timp să te împaci. Asta e problema. Las că o să mă împac, dar să știi și tu, dacă mă împac cu el, pentru tine, cu dragul tău. Înțelegi? Da. Păi vorbește cu el. Acum? Ce? Hai! Planul ăsta e pus la cale de tine? Hai, tu te vorbește cu el, hai! Pentru hai, tine. Pentru mine, tine. Hai! Mai luăm câte... Auzi, mai... Când te întorci. Mai târziu, când mă întorc eu. Pentru tine, te iubesc. Eu o să stau aici.